Vă spun bun venit la un nou webinar legat despre SiteTalk. De data asta vom vorbi și despre OPN, The Opportunity Network, rețeaua de afaceri care se găsește în spate de rețelei noastre de socializare. Numele meu este Alin Cristian Isac, sunt Senior Director în SiteTalk și persoana care acum 4 ani și jumătate a înțeles viziunea companiei, s-a alăturat acesteia și a început dezvoltarea rețelei pe plan internațional, la ora actuală având peste 27.000 de membri în peste 200 de țări. Haideți să vedem așadar la ora actuală care sunt trendurile importante în lume și în același timp trendurile cu cea mai importantă creștere. Social media sau comunitățile sociale, fiecare dintre dumneavoastră aveți cont pe cel puțin una dintre rețelele de socializare la modă la ora actuală, fie că se numesc Facebook, Twitter, LinkedIn, Pinterest sau așa mai departe. Întrebarea care se pune este dacă pentru timpul petrecut pe aceste rețele de socializare ați avut ceva de câștigat. O altă caracteristică importantă a tuturor rețelelor de socializare este faptul că mai mult de 70% dintre deciziile de a cumpăra ale consumatorilor se bazează pe opiniile altor consumatori. Și de unde pot fi aceste opinii extrase decât din comentariile postate pe rețelele de socializare. Magazinele online este un trend important la ora actuală în lume. În 2013, cifra de afaceri globală în mediul online a fost de 1,2 trilioane de dolari. Numai în Europa, în acest an, se preconizează o cifră de afaceri de 326 de miliarde de euro. Iată de ce este bine să fim și noi în acest trend. Un alt trend foarte important la ora actuală în lume este reprezentat de network marketing. Este tipul de afacere cu una dintre cele mai rapide creșteri din lume și vă invit să urmăriți pe bursele internaționale care a fost evoluția cotației prețului acțiunilor acestor companii începând cu anul 2008. De ce am ales ca referință anul 2008? Pentru că atunci indicele bursier internațional a scăzut semnificativ, producând panică, durere și găuri în bugetele investitorilor. Toate companiile de network marketing listate pe bursele internaționale în acest interval de timp 2008-2013 au înregistrat creșteri importante ale valorii acțiunilor lor, fapt care nu poate decât să confirme ceea ce am afirmat eu înainte. Acum vom recapitula ceea ce înseamnă comunitatea noastră SiteTalk sau The Opportunity Community, adică comunitatea oportunităților. Pe lângă nucleul de bază, caracteristic oricărei rețele de socializare, unde evident puteți să trimiteți e-mail-uri, să postați mesaje, poze, comentarii, like-uri și așa mai departe, avem mai multe module de afacere implementate direct în rețeaua noastră de socializare. Unul dintre ele, despre care am avut un seminar special, tot împreună cu dumneavoastră, este modulul Deals, care reprezintă conceptul Groupon aplicat în rețeaua noastră de socializare. Acest concept a fost îmbunătățit de către SiteTalk în două moduri, astfel încât noi nu le percepem comercianților niciun comision pentru plasarea ofertelor pe platforma noastră și, doi, nu încasăm bani în numele lor atunci când aceștia își vând produsele și serviciile, față de 30-60 de zile cât este timpul pe care l-au de așteptat în cazul Groupon pentru încasarea propriilor bani. SiteTalk Music este ultimul intrat în această familie, este serviciul nostru de streaming online de muzică, care poate fi accesat gratuit în primele 30 de zile, urmând a se plăti ulterior numai 4,99 euro pe lună pentru peste 20 de milioane de titluri. Licitațiile online, SiteTalk Auction, este locul în care puteți să câștigați un telefon mobil, un iPhone 5 de exemplu, cu maxim 30 de euro
sau un telefon, un alt telefon, un calculator sau un televizor. Prețul maxim la care se câștigă licitațiile în cazul Site of Auction este de 5% din valoarea acestora. Evident, pentru a licita aveți nevoie de biduri pe care le puteți obține chiar și gratuit de pe urma activității dumneavoastră pe platforma noastră. De ce puteți să obțineți gratuit aceste biduri? Datorită sistemului de recompensare pe care SiteTalk l-a pus la punct. Este un sistem de loialitate care transformă fiecare minut petrecut de dumneavoastră pe platforma noastră de socializare în puncte de loialitate. Fie că postați ceva, fie că încărcați poze, fie că dați un like, un share, că trimiteți mesaje, aceste activități sunt recompensate sub forma punctelor de loialitate. Aceste puncte de loialitate pot fi multiplicate de către membrii Star Club, un membru special aflat în interiorul SiteTalk, pe baza nivelului lor de activitate măsurat în stele, de la 1 la 5 stele. Însă despre acest lucru, iarăși, am avut un alt webinar care poate fi urmărit separat. Cu aceste puncte de loialitate, care valorează 1 cent, puteți să cumpărați moneda noastră internă, creditele SiteTalk. E nevoie de 1000 de puncte pentru a le converti în 100 de credite, astfel încât valoarea unui credit este de 10 eurocenți. Cu aceste credite puteți să cumpărați biduri și în acest fel să licitați gratuit pentru a obține produsul dorit de dumneavoastră. SiteTalk Games este un alt modul extrem de apreciat în cadrul comunității noastre, în care puteți avea acces atât la jocuri obișnuite de relaxare, la jocuri de strategie, cât și la jocuri bazate pe informații reale primite din piața valutară Forex. Aceste jocuri pot fi jucate atât gratuit, cât și pe moneda noastră internă, creditele SiteTalk, cât și pe bani. Evident, pot fi câștigați bani cu ajutorul jocurilor noastre. Cashback este modulul nostru de bani înapoi la fiecare achiziție făcută din magazinele online partenere. La ora actuală este în reformulare, astfel încât vom putea să vă oferim în curând bani înapoi la achizițiile care le faceți de la mari retailer online, cum ar fi Amazon, Apple, Hotels.com. TradeFight este modulul nostru unde aveți acces la o platformă de tranzacționare pe piața Forex, modul proprietar, la care dacă vreți să apelați la un trader automat o puteți face, astfel încât să nu mai aveți emoțiile tranzacționării zilnice pe piața Forex. Modulul automat în ultimul an de zile a oferit un randament de peste 30% investitorilor noștri. Și atunci, haideți să recapitulăm toate aceste informații. Putem să afirmăm că SiteTalk este o comunitate online, ceea ce este evident. În același timp, este o comunitate online unică, iar unicitatea ei o reprezintă faptul că recompensează membrii săi pentru timpul petrecut pe platformă, am văzut prin așa numitele puncte de loialitate. Pentru invitarea prietenilor, aveți toate motivele din lume să vă invitați prietenii aici. Puteți să câștigați de la 10 euro până la 50 de euro din invitarea acestor prieteni în funcție de statutul dumneavoastră, prin folosirea produselor și serviciilor noastre de pe platformă. Evident, toate acestea se amplifică în momentul în care deveniți membru Star Club, al clubului nostru de fidelitate. Și atunci să recapitulăm. Dacă vă invitați prietenii în SiteTalk, veți fi recompensat. Nu cunosc la ora actuală pe nimeni care să fi fost recompensat că și-a dat lista de adrese din Gmail sau din Yahoo pe mâna Facebook-ului să-și invite prietenii să-i urmeze în Facebook sau același lucru în LinkedIn sau în Twitter. Ei bine, aici, în momentul în care vă veți invita prietenii pe care aveți fie pe e-mail, fie în celelalte rețele de socializare, veți fi recompensat.
Dacă prietenii dumneavoastră folosesc produsele și serviciile de pe platformă, veți fi recompensat. Cum? Datorită sistemului nostru de marketing afiliat, care ce spune? Că puteți primi 5% din volumul lor de cumpărături sub formă de credite SiteTalk, adică valuta noastră internă. La ce pot fi folosite aceste credite? Pentru cumpărarea de produse și servicii de pe platforma SiteTalk. Cu alte cuvinte, de fiecare dată când unul din prietenii dumneavoastră, invitați personal, va cumpăra un produs sau un serviciu de pe platforma SiteTalk sau de pe platforma OPN, o să vedem imediat ce înseamnă asta, 5% din rulajul generat de aceștia va ajunge în contul dumneavoastră SiteTalk sub formă de credite. 5% este la ora actuală unul dintre cele mai mari procente care se plătesc în această industrie a marketingului afiliat. Și ajungem la prima întrebare importantă din acest webinar. Ce credeți dacă faceți același lucru și sunteți plătiți cu bani real? Am văzut că nu trebuie să vă modificați obiceiurile și să fiți răsplătiți pentru activitatea pe care o desfășurați pe platforma noastră de socializare. Ei bine, prin OPN, The Opportunity Network, vă puteți construi propria rețea socială SiteTalk și să beneficiați de modelul de afacere al OPN și să fiți plătiți cu bani reali. În toate webinarele pe care le-am ținut până acum am promis că vă voi dezvălui și care este modelul de afacere aflat în spatele SiteTalk. Ei bine, a venit astăzi momentul să vedem ce înseamnă de fapt OPN sau The Opportunity Network. Și să răspundem la prima întrebare. Cum puteți lua parte la modelul de afacere OPN? Ei bine, avem o veste extraordinară pentru dumneavoastră. Toți membrii care se alătură SiteTalk dobândesc calitatea de membru free OPN. Tot ce trebuie să faceți este să folosiți username-ul pe care l-ați ales la înregistrarea în SiteTalk, aceeași parolă de la înregistrarea în SiteTalk și să le introduceți pe www.opn.com. Și în acest fel vă logați în back office-ul dumneavoastră de unde vă puteți gestiona afacerea proprie. Aici puteți câștiga de la 5% până la 10% sub formă de comision, calculat pe baza volumului de afacere al grupului. Și o să vedem ce înseamnă asta. Pentru că în SiteTalk, mai țineți minte din slide-urile anterioare, puteți fi recompensat cu 5% doar de pe urma rulajului generat de prietenii invitați de către dumneavoastră. Pe când, în OPN, vă oferim posibilitatea de a câștiga de pe urma prietenilor dumneavoastră, în realitate de pe urma întregului grup. Practic, din a infinita adâncime a rețelei care se creează pornind de la dumneavoastră. Acum vă răspunde la cea de-a doua întrebare. Cum câștigați un comision de 5% sau dublu, adică 10%? Ați văzut că deja ați obținut statutul de membru gratuit OPN prin simpla înscriere în rețeaua de socializare SiteTalk. Avem doar două statute de parteneri de afacere, cel de bază și cel de aur. Pentru a atinge aceste statute, aveți nevoie să generați un rulaj personal de 150 de puncte, respectiv de 1000 de puncte. Cum puteți să faceți acest lucru? În 3 variante. Prima dintre ele este să folosiți volumul de afaceri generat personal, fie de 150 de puncte, fie de 1000 de puncte, într-o perioadă de 28 de zile. În acest fel, atingeți statutul de membru de bază sau de aur. Ce intră în acest rulaj personal? Orice achiziție făcută cu bani de pe platforma SiteTalk sau OPN. Cea de-a doua variantă, și aici credem că oferim o soluție unică la ora actuală în industrie, înseamnă echivalentul la 25% din volumul de afaceri al membrilor personal sponsorizați, acumulând astfel volumul de afaceri necesar de 150 de puncte pentru a obține statutul de membru de bază în cursul unei perioade de 28 de zile. În traducere, dacă prietenul pe care l-ați invitat în SiteTalk face o achiziție de pe platformă și generează prin această achiziție un rulaj de 600 de puncte BV, un sfert din acest rulaj este considerat rulajul dumneavoastră personal,
Aveți cele 150 de puncte necesare și obțineți statutul de membru de bază fără să scoateți niciun ban din buzunar. Mergând mai departe, cum puteți obține statutul de membru de aur? Investind, evident, timp, prietenii se vor alătura, din achizițiile acestora vi se vor socoti 25% drept rulaj personal. Presupunem că 4 dintre prietenii pe care i-ați invitat aici doresc să-și construiască propria afacere cu ajutorul OPN și își achiziționează pachetul de networker avantaj profesional și generează fiecare 1000 de puncte. Un sfert din 4000 de puncte înseamnă 1000 de puncte și dumneavoastră ați obținut statutul de membru de aur fără să scoateți niciun ban din buzunar. Care este calea cea mai rapidă de a ajunge la statutul de membru de bază sau de membru de aur? Prin achiziționarea colecțiilor de produse și de servicii puse la dispoziție de către compania noastră. Aceste colecții, o să vedem imediat din ce constau, ele oferă practic cu discount produsele și serviciile oferite de pe platformă. Fie că este vorba de pachetul Networker Advantage Package de bază, fie că este vorba de pachetul Networker Advantage Package profesional, fiecare dintre ele vă oferă statutul de afacere, de partener de afacere corespunzător. Ce conțin aceste colecții? Haideți să le luăm pe rând. Pachetul Networker Advantage de bază conține programul de călătorii Holiday Plus, care vă dă dreptul să beneficiați de cazare gratuită, 365 de nopți într-un an, în 1700 de hoteluri, cu condiția să luați micul dejun și cina în unitatea hotelieră respectivă. Această ofertă este una la dublu, în sensul că puteți să luați pe oricine doriți cu dumneavoastră în hotelul sau hotelurile respective. Pe lângă Holiday Plus mai primiți și 200 de credite SiteTalk să puteți să testați platforma noastră de socializare. Valoarea acestui produs este de acestui pachet sau valoarea produselor conținute în acest pachet este de 219 euro, pentru care dumneavoastră veți plăti numai 165 de euro. În cazul în care doriți să porniți din start cu cel mai bun statut de partener de afacere, vă recomand pachetul Networker Advantage Profesional, care evident conține tot ce se găsește în pachetul de bază, cu mai multe credite. Beneficiați de licența de reprezentant independent SiteTalk Deals, adică aveți dreptul de a intermedia viitoarele contracte cu comercianții locali care doresc să beneficieze de puterea SiteTalk Deals. Primiți 100 de biduri pentru licitații, primiți tableta branduită OPN, cu care veți avea un instrument în plus pentru promovarea afacerii, primiți statutul de membru Star Club pentru o lună de zile și firma vă mai face încă un cadou, primiți 5 persoane recrutate de către companie drept direcții dumneavoastră. Hai vedem care este structura comisioanelor, pentru că am văzut, un membru gratuit are drept doar la comision după direcții lui, pe când un partener de afacere beneficiază de un plan de marketing structurat pe 5 tipuri de comisioane. Comisionul de vânzări directe, nu o să intru acum în detalii, este cuprins între 5 și 10%, comisionul de rețea la fel între 5 și 10%, matching bonusul este de 3% după până la 7 nivele de sponsorizare, leadership pool este un procent din vânzările totale ale companiei la nivel global și cel de-al 5-lea tip de comision se bazează pe numărul membrilor înrolați în programul de autoship. Pleacă de la 50 de euro și ajunge la 390.000 de euro pe lună. Despre acest program de autoship vom vorbi în continuare. Vom descoperi care este planul de plată prin autoship. În OPN construiți 2 echipe de parteneri. Dacă într-o echipă aveți 5 parteneri care și-au achiziționat autoship-ul și 10 în echipa puternică, primiți primul comision de 50 de euro. Când ajungeți la 50 cu 100, aveți un comision de 1000 de euro și din acel moment încep să se dezvăluie și alte lucruri frumoase în viața dumneavoastră.
pentru că intrați în programul auto. Atunci când numărul de parteneri cu AutoShip depășește 75, respectiv 150 în echipa puternică, puteți să alegeți să primiți un BMW Seria 3 nou-nouț plus 300 de euro bani de combustibil sau să primiți cei 1500 de euro la care aveți dreptul. BMW-ul este plătit integral de către companie, cu precizarea că dacă după 6 luni vă mențineți acest statut, firma vă schimbă BMW-ul cu altul nou-nouț. Cu alte cuvinte, tot timpul veți conduce un BMW de maxim 6 luni de zile vechime. În momentul în care treceți pe următoarea treaptă și aveți 100 de parteneri cu 200 de parteneri, firma vă schimbă și BMW-ul. Treceți la BMW Seria 5 plus bani de combustibil. Observați, pentru cei care aveți experiență în domeniul afacerilor de rețea, 390.000 de euro pe lună reprezintă o sumă impresionantă pentru orice constructor de rețea, ținând cont că este doar un singur tip de comisiuni din cele 5 la care aveți drept. Haideți să dăm și un exemplu de venituri, cum se calculează comisionul de rețea, cel de-al doilea tip de comision din planul nostru de marketing. Indiferent ce se achiziționează de pe platformă, să presupunem că într-o săptămână echipa din stânga are un rulaj de 6.000 de puncte BV și echipa din dreapta are un rulaj de 3.000 de puncte BV. Ca membru de bază, dumneavoastră aveți 150 de euro comision de rețea. Întrebarea se pune, pentru același volum de activitate, este mai bine să primeți dublu? Dacă dumneavoastră considerați că pentru aceeași muncă este mai bine să fiți plătiți dublu, atunci aveți un motiv în plus pentru a obține cât mai rapid statutul de membru de aur. În orice companie din lumea asta, fie că ea se numește Apple, fie că se numește Microsoft, fie că se numește OPN, avem trepte de carieră. Începem de la bază și pe măsură ce căpătăm experiență și obținem rezultate, urcăm treptele carierei atât în OPN cât și în celelalte business-uri menționate anterior. Diferența față de business-urile clasice este că aici nu avem un singur președinte în companie. Ori acest statut este disponibil pentru toți cei care doresc să muncească la modul cel mai serios și să obțină cele mai bune rezultate. O altă caracteristică a treptelor de carieră în OPN este faptul că se bazează pe punctele istorice obținute de către dumneavoastră împreună cu echipele pe care le conduceți. Asta ce înseamnă că nu veți avea surprize la sfârșit de lună, că nu v-ați făcut targetul și sunteți descalificați. Un nivel de activitate, un nivel de carieră, odată atins, rămâne al dumneavoastră pe viață. Ce înseamnă puncte istorice? Când ați strâns 12.500 de puncte și ați ajuns team leader, când strângeți încă 12.500 de puncte și ajungeți la un total de 25.000 de puncte, ajungeți la nivelul de team manager. Trecem prin treapta executiv, senior executiv și ajungem la treapta de director. La 250.000 de puncte acumulate de-a lungul perioadei dumneavoastră de activitate în afacerea OPN. Ei bine, ieri, sâmbătă, am condus un eveniment extraordinar la care au participat însuși președintele SciTalk, Frank Ricketts, împreună cu unul din liderii europeni, Jan-Erik Niemann, care ne povestea că un cunoscut de-a lui, după 25 de ani de muncă într-o firmă, i-au fost răsplătite meritele cu un ceas de aur de câteva grame, probabil poleit cu aur, suflat cu aur, nu de aur. E bine, aici fiecare director primește un ceas Rolex și o excursie de lux. Eu am beneficiat pe lângă acest ceas și de 2 croaziere, una pe Mediterană, una în Marea Andaman, plecare din Singapore, și a 3-a excursie pe care am primit-o a fost într-un resort de lux în Antalya, Turcia. La nivelul de senior director primiți al 2-lea ceas Rolex, de data asta de aur, și când mă
întâlniți, veți putea să și vedeți, plus o altă excursie. Fiecare vicepreședinte este răsplătit cu 100.000 de euro în acțiunile companiei, iar președintele are posibilitatea să aleagă între o vilă de lux în Menorca, Spania, sau echivalentul acesteia în acțiunile companiei. La ora actuală există peste 35 de președinți în compania noastră și 3 consilieri ai președintelui, adică cei care au atins cea mai înaltă treaptă de carieră. Ajuns în acest moment, vă invit să vă alegeți pachetul avantaj potrivit pentru a vă începe afacerea. Însă înainte de asta trebuie să răspundeți la următoarea întrebare. Ce username doriți să aveți? Și aici este foarte important username-ul pe care îl alegeți, pentru că el va forma linkul dumneavoastră de afiliat. Așa cum spuneam la începutul prezentării, Online Business School a ales chiar inițialele sale, OBS, astfel încât, dacă nu aveți încă un cont în SiteTalk, vă invit să vă deschideți unul folosind linkul de afiliat al Online Business School, adică www.sitetalk.com/obs. A doua întrebare este, pentru aceeași activitate pe care o desfășurați aici, vreți să fiți plătiți cu 5% sau dublu? Dacă răspunsul dumneavoastră este afirmativ, atunci cel mai bun pachet avantaj pentru constructorii de rețea este cel profesional. Vă invit să vă alăturați acum și să folosiți linkul de afiliat al Online Business School www.sitetalk.com/obs. Vă mulțumesc și vă urez spor la puncte și la bani cu ajutorul SiteTalk și OPN.